Astăzi este 21 februarie 2012. Suntem în parcul Titanel, unde sunt acești pui. Sunt 8 pui, au început să iasă. Ei se născus pe 16 februarie sau 14 ianuarie. Sunt mari, sunt niște căței de talie mare. Ei au început să iasă. Acesta primul care este acum e cel mai prietenos. 8 pui sunt. Vedeți, să văd deja 6. Uitați, este și al 7-lea. Hai, cuții! Deci 2 sunt aici. Cățelușa aceasta este soră cu cei care sunt acum în fundul. Au fost în palat și sunt în fundul. Nu a putut fi prinsă aceasta. 2 și aici sunt 5. Și mai este unul în interior. Deci sunt tot pui, am văzut eu ieri. Tragedie mare, ce să spun. Uitați, ies după această scară. În dreapta este săpată de către mama lor o groapă. Și ei au fost născuți în acea groapă și ei sunt născuți de 2 cățelușe. De-aia cred că sunt atât de mulți. De fapt, și acolo, sub scara aceea care se vede în zare, cățeluța aceasta Coli, care o cheamă Coli, are și aceasta pui acolo. Nu au ieșit încă, nu știu dacă trăiesc, dar văd că are țâțele mari, mameloanele mari, deci are pui. Și i-am auzit scâncind acolo. Nu știu ce vom face în acest parc la vară cu atât de mulți cățeluși, cățeluși. Uitați ce drăgălas. Mă repet, sunt 8 cățeluși identici cu aceștia, identici, adică ca dimensiune, din 2 mame surori care au născut în același loc, sub această scară. Doamne ajută!